Salut! Astăzi aș dori să-ți vorbesc despre jocuri de groază, jocuri horror. Și mai exact despre Mr. Meat. Oare de ce am ales să vorbesc tocmai despre Mr. Meat? Ei bine, vorbesc despre acest joc pentru că eu adoram acest joc și obișnuiam să-l joc foarte mult, chiar împreună cu fratele meu, iar lui la un moment dat îi plăceau foarte mult jocurile de genul și cerea să mă joc cu el pe telefon aceste jocuri. Multe persoane consideră aceste jocuri inocente, niște jocuri de salvare care te învață să-ți pui mintea în dezvoltare, niște puzzle-uri, ceva de genul. Da, într-adevăr, jocurile sunt puzzle-uri, dar cel mai important este ce este în spatele acestor jocuri. În spatele acestui joc pot fi povești șocante, povești foarte urâte, la care probabil nu te așteptai. Te așteptai că pur și simplu un om i-a venit în minte să facă un joc, un puzzle și tu să-l joci. Nu! Ei bine, oamenii nu fac jocuri așa simplu. Trebuie să-ți găsească și o inspirație ca să facă aceste jocuri. Iar jocul Mr. Meat are o inspirație destul de ciudată. Ei bine, multe persoane de pe rețelele sociale susțin că povestea jocului este bazată pe povestea reală a criminalului în serie Joe Metheny. Acesta obișnuia să omoare foarte mulți oameni, într-adevăr, și să îi vândă, să-i transforme în carne și să-i vândă la un stand de burgeri. Iar în joc se poate observa că personajul principal este foarte asemănător cu personajul din viața reală, iar povestea este foarte asemănătoare, adică în joc poți găsi diferite scene în care, nu știu, în frigider găsești anumite părți ale corpului de la oameni, mâini, picioare sau chestii din astea, bucăți de carne atârnate pe la el prin casă, picioare, chestii foarte ciudate. Iar acest joc nu este singurul joc care se bazează pe poveste reală. Sunt multe alte jocuri horror care se bazează pe povești reale. Și ce vreau eu să vă fac să înțelegeți de aici? Vreau să vă fac să înțelegeți că jocurile horror nu sunt bune și că nu vă ajută la nimic. Poate e acea senzație pe moment, dar ele vă pot crea mici frici care în curând, pe parcursul vieții, se pot agrava și vă puteți imagina diferite scene din acel joc care se întâmplă în viața reală, ceea ce nu face deloc bine sănătății. Și asta nu înseamnă că nu mai poți să te joci pe telefon jocuri. Sunt multe alte jocuri inocente care te pot învăța chiar lucruri. De exemplu, Cartea Cărților. Este un joc foarte tare. Iar eu ți-l recomand să-l joci. Da, și cam atât pentru clipul de astăzi. Te binecuvântez să nu te mai joci jocuri horror și să nu mai gândești că aceste jocuri nu-ți pot face nimic. La revedere!